Bună dimineața! Cum sunteți după un weekend deosebit de spectaculos? Da? Toată lumea e ok? Bun. Povesteam eu ieri cam în ce direcție vom merge. Da? După cum ați văzut, chiar în direcția în care trebuie. Da? Bun. De ce vă spuneam că Fibonacci niciodată nu se înșeală? De ce vă spuneam că RSI-ul niciodată nu se înșeală, da? Vă explicam în clipul de ieri că în momentul în care o să rupem rezistența asta, să vă țineți bine, adică nu cred că ați mai văzut până acum, cel puțin de când e corecția asta, astfel de, spun eu, a plecat rachetă, da? Că ideea de bază asta e, nu știu, adică indicatorii asta fac, ne arată exact clar, da? Sau cât se poate de clar, ce direcție vom merge. Bun. La fel vă spuneam, vă spuneam despre Gaussian Channel, că o să mergem să-l testăm. O, cum vedeți, de când am intrat în el, da? Spuneam că o să mergem să-l testăm, partea de jumătate, apoi direct partea de sus. Bun. În principiu, dacă suntem în partea de sus, ar putea să avem o respingere acolo. Totodată, dacă ne uităm pe daily, șanse foarte mari să avem o respingere, fiindcă este RSI 70 și de obicei aici avem o respingere. Totodată, nu am depășit EMA 200. În momentul în care o să depășim EMA 200, da? Sunt șanse foarte mari să urce mai sus. Dar atâta timp cât încă este rezistență, că suntem sub ea, vă spuneam de ieri că acolo o să încercăm să mergem, da? Pe 4 ore ați văzut că am depășit-o. Ca să o depășim e nevoie de un volum foarte mare, exact asta s-a întâmplat și acum. Inclusiv pe daily, vedeți că e nevoie de un volum foarte mare, ca să o depășim. Bun. În principiu, cam așa stau lucrurile. Deci, clar știm și vedem direcția. Ce o să facă în zilele următoare, atâta timp cât suntem sub EMA 200 și n-am depășit-o și n-am luat-o ca suport, e posibil să facă orice. La fel sunt două scenarii. Un scenariu în care o să poată să ia fundul canalului, da, suport, să meargă încă o dată să mai testeze sau cel puțin partea din jumătate poate să ia suport. Da? Ies tot astăzi, da? Vedeți, volum nu avem excepțional, dar încă nu s-a închis ziua. Da? Până la sfârșitul zilei s-ar putea să avem volum mult mai mare decât avem acum. Da? E să poate să iasă de tot de aici și să ne confirme că o rupe și o ia suport. Da? E un scenariu în care să de câteva zile aici la jumate, adică la 36.400. Targetul 36.400 era. Povesteam de ieri. Da, uitați. Bun, de ce? De exemplu, pe canalul de Discord le explicam elevilor de acolo că la 36.400 avem o rezistență foarte mare. Pentru că pe weekly nici o lumânare, da? Absolut niciuna, nu s-a închis. Da? Vedeți, toate au fost suport, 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 suport. Asta s-a închis, a luat o rezistență. Săptămâna trecută care s-a închis era critică. De ce? Fie o lua rezistență, mergea înapoi, fie decât a testat Gaussian Channel pe weekly și s-a întors. În momentul de față observăm că suntem back to business, cum s-ar zice. Volum avem ceva peste normalitate, peste medie nu. Da, vedeți. Față de săptămâna trecută avem un pic mai mult, da? Se confirmă, dar atât timp cât am trecut de sub rezistența asta, da? Gândiți-vă că ar mai fi șanse să mai întoarcă încă o dată aici. Chiar dacă
greu, da? Dar sunt șanse. Deci exact 34.800, vă spunem. 34.700 pe aici, da? Bun. Acum o să vedem ce o să facă pe 4 ore. Deci vă explicam că la seară, te explicam elevilor pe canalul de Discord, chestia asta înainte să întâmple. Sunt multe chestii care eu le pun înainte să întâmple. Da? Fiindcă asta e. Deci asta e ideea, să încercăm să ajutăm, încercăm să fim pregătiți. Dacă rupe ăla, știm o direcție. Dacă nu rupe, știm altă direcție. De fapt, asta e ideea de bază. Doar că trebuie să avem răbdare, trebuie doar să încercăm să vedem lucrurile clar și trebuie doar să focusați pe chestia asta încât să vedem exact direcția în care va merge. Doar că trebuie să așteptăm. E clar. Da? Iar în momentul de față, următorul hop, da? Avem aici. Rezistența asta de aici. Vedeți, ăsta e un vârf critic care vedem ce o să facem. 47.700. Poate să mai stea pe aici un pic și apoi are nevoie de foarte mult volum să-l rupă pe ăsta. Dacă ne uităm pe daily, observați? Mai jos. De fapt, aici în marginea canalului. Aici, când l-am rupt, da, pe ăsta și l-am luat suport, atunci, clar, am scăpat și merge mult mai departe, o să urce mult mai sus. Da, deci 47.500 este următorul. Bun. La fel, o analiză care am făcut-o pentru canalul de Discord, da? De exemplu, legat de Egold. Avem așa, Elliott Wave 1, 2, urmează 3, 4, 5 targeturile. Bun, noi, momentul de ieri, eram undeva aici, da? În canalul un symmetrical triangle. Te explicam că în momentul în care o să rupă, da? O să meargă să testeze primul nivel. Exact în primul nivel s-a lovit, după cum vedeți. Vezi al doilea nivel, da? 2, 3, targetul, da? Bun, ideea că astfel de analize au loc zilnic la noi și oamenii tot timpul fac bani, adică profită de mișcarea asta. Sincer, v-aș recomanda dacă vreți să fie mult mai ușor, sau sunt foarte mulți care îmi dau mesaj și îmi spun, domne, am pierdut sau nu știu cum să fac. Treaba e foarte simplă. Pentru asta există canalul de Discord, unde ne ajutăm, unde tot timpul comunicăm, unde tot timpul facem trade-uri împreună. Adică asta e ideea, să ne ajutăm. Dar dacă până la urmă puteți să faceți singuri, nu e o problemă. Asta e și ideea, să învățăm să fim și autonomi. Da? Bun. Pentru mai multe informații sau lecții sau toate cele, vă aștept acolo. Vă doresc o zi bună. Nimic nu este întâmplător. Da? Vă spuneam legat și de Bitcoin și ce o să fac în viitor. Doar aveți răbdare și o să vedeți. Bun, vă doresc o zi bună, încă o dată. Vă mulțumesc la toți pentru susținere și pentru toate lucrările de bine și paftă în trading. Zi bună!